Frumoși miraci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie, așadar, la mulți ani celor care sunteți născuți în luna iulie, să dea Domnul să petreceți frumos și să vi se îndeplinească toate dorințele, bineînțeles. Această etalare este generală și valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Tăiem cărțile, le punem pe poziție și vom scoate două cărți în plus pentru că facem crucea celtică și cele două cărți în plus vor fi pentru provocarea și surpriza lunii iulie. Energia ta azi de cupe, wow, dai pe din afară de iubire, dai pe din afară de optimism, probabil că aici vorbim despre un sentiment de eliberare, de vindecare, de împăcare sufletească într-un fel sau altul. Vorbim de energii foarte profunde în ceea ce vă privește pentru unii dintre voi. Situația, regina de monede. Hai să vedem întâi clarificările și apoi povestim despre ce situație vrea să ne vorbească regina de monede. 7 de spade, foarte interesant. Și 3 de bâte. Ok, situația este una foarte pozitivă, aș spune, pentru că și constructivă, pentru că acum ai capacitatea să vezi întregul tablou al unei situații din viața ta care îți arată de fapt că poate te-ai înșelat în privința nu știu, unui comportament, îmi vine să spun. Poate că înainte de, nu știu, erai așa, de-aia vorbim aici de împăcare sufletească, da? Poate că înainte te comportai într-o anumită manieră și era ca și cum nu era corect sau nu era bun pentru tine, nu era sănătos pentru tine comportamentul tău. E bine, acum vezi unde te păcăleai. Și aici este vorba despre a face pe plac. Regina de monede uită de foarte multe ori de ea însăși, se sacrifică, între ghilimele, dacă poate să fie cuvântul potrivit, sacrificiu, se sacrifică sau se delasă pe ea însăși pentru a fi așa foarte la dispoziția celorlalți. Este o energie foarte generoasă în care încercăm să fim atenți la toate detaliile, să fim atenți la cum ne comportăm, să fim primii care răspundem la cerințele unor persoane. Da? Generozitatea este în exces într-un fel sau altul în legătură cu regina de monede și ce facem este că ne păcălim pe noi înșine pentru că ajungem să dăm prea mult. Da? Și acum vezi că nu a fost ok comportamentul tău. De-aia spun că vorbim despre un sentiment eliberator, da? De acceptare și de ok, acum abia acum îmi dau seama că nu era bun comportamentul ăsta al meu. Foarte interesant. În mintea ta, azi de bâte, putem să vorbim despre împăcare. Avem deja 2 ani în această etalare. Poate vorbim despre iertare, despre împăcare cu cineva anume din viața ta. Însă aici vorba despre, ok, în mintea ta stă, asul de bâte înseamnă vitalitate și, într-un fel sau altul, creativitate. Tu ai un plan sau mai multe planuri în mintea ta. Planurile pe care le ai sau visele pe care tu le ai sau opțiunile pe care tu le ai au legătură cu această poate împăcare pentru unii dintre voi sau un nou început oricum, pentru că și înseamnă nou început. Și avem pajul de bâte. Foarte interesant. Planurile tale au legătură foarte clar cu un nou început. Deocamdată pare că e doar la nivel mental, e ca și cum, da, ok, eu mi-am făcut așa un scenariu, cam știu care sunt opțiunile,
cam știu ce vreau, da? Știu ce vreau viață, vreau vitalitate, vreau, nu știu, vreau de la zero, cumva îmi vine foarte mult cuvântul de la zero sau altfel îmi vine, da. Și de aia planurile pe care tu le ai sau scenariul pe care tu l-ai în capul tău este unul în momentul de față iluzoriu, pentru că încă nu s-a împlinit, însă este prezent în mintea ta, da? Deci ca și cum eu am de ales dacă vreau să mai dau o șansă sau dacă vreau să o iau de la zero, însă e ca și cum trebuie să introduc într-un fel sau altul și să mă gândesc la mine, pentru că aici m-am gândit prea mult la alții sau la ceilalți și aici e ca și cum nu mai are nicio coerență, da? Vreau să mă gândesc și la mine. Aceste planuri au legătură cu a o lua de la zero, însă să te includă și pe tine acest luat de la zero, nu să mai fie din nou să te păcălești singur cu comportamentele astea pe care le-ai avut când erai tu așa persoană bună, știi? Cum zic, cam așa ceva. În subconștient avem cavaler de spade. Dinăuntru te simt furios într-un fel sau altul. 7 de bâte și eremitul. Tu îți menții sub control, atenție, un sentiment de furie. Ori ești furios pe tine, ori ești furios pe faptul că nu ai putut să găsești altă soluție mai bună, ori ești furios pe faptul că n-ai știut să pui niște limite, ori ești furios pentru că n-ai, nu știu, da, nu știu, aici există o furie latentă înăuntrul tău și ca și cum furia nu este soluția. Furia ar fi bine să te facă să treci la acțiune și să știi pe viitor să nu te mai lași împiedicat de această, vezi tu, eremitul, mie eremitul ca energie, sinceră să fiu, nu-mi place, mă încă nasul. De ce nu-mi place? Pentru că mie îmi transmite această energie de viziune de tunel, din aia așa de tradiționalist, vechit, văleu, mamă, de când lumea și pământul din secolul XV ăsta, aici așa cunoaște doar o singură cale, da? Și mie de aia nu-mi place eremitul. Da, se spune că este un bătrân înțelept, care lumina sau, mă rog, rezolvarea problemelor se găsește înăuntru lui, este în căutarea înțelepciunii și așa mai departe, este în căutare de soluții, da, însă când vorbim despre energii de furie, care în momentul în care eu sunt furios, mă rog, furioasă, da, eu vorbesc de mine la masculin, în momentul în care eu sunt furioasă, trebuie să conștientizez că furia pe care o am trebuie să o scot, nu pot să o las să mă limiteze, ca și cum să mă țină pe loc să nu acționez. Pentru că atunci ce fac? Implozie, normal, în momentul în care ești furios și nu scoți la suprafață, faci implozie. Și cam asta văd aici, pentru că eremitul e ca și cum eu sunt o persoană matură, sunt adult, nu pot să dau cu buta în baltă, nu pot să spun anumite lucruri. Și atunci, către ce te duce? Către păcăleală, te minți singur, îți faci filme false în cap, deci aici limitările 777, da? Ce-ar fi? 7 e cifra schimbării. Ce-ar fi să schimbi percepția în ceea ce privește furia latentă? De ce să nu izbucnești în momentul în care ai nevoie să izbucnești? Tu poți să fii o persoană înțeleaptă, poți să fii o persoană tradiționalistă, poți să fii o persoană respectuoasă, poți să fii o persoană privată care menține în privat, eremitul e foarte privat, el nu dă din casă, ca și cum, nu. Rufele murdare se spală în familie. Da, eu sunt pe aceleași principii, însă în familie nu se spală înăuntrul tău că faci implozie, da? E nevoie să scoți la suprafață ca și celălalt, da?
cu care tu, nu știu, căruia tu i-ai făcut pe plac cine știe câți ani de zile, să înțeleagă de ce ești furios acum, pentru că poate nu o să înțeleagă, o să zică a nebunit, da? Lasă partea asta de sunt om cu capul pe umeri și nu pot să îmi las așa furia dezlegată. Nu e vorba să te duci să dai în cap nimănui, nu. E vorba doar de, ok, dacă tu vrei aici un nou început și tu vezi că de fapt comportamentul tău din trecut era dăunător pentru tine, pentru binele tău, pentru sănătatea ta, de ce să nu scoți porumbelul din gură când trebuie să-l scoți ca celălalt să nu te ia de nebun, să zică iau ce l-a apucat și pe ăsta acum. Până acum era o persoană generoasă, era o persoană, nu știu, tot timpul era așa, imediat vedea dacă am nevoie de ceva sau nu am nevoie de ceva și într-o dată l-a apucat așa crizele de nervi. Nu! Celălalt n-are cum să înțeleagă dacă tu nu scoți furia aia din tine. În trecut, Marea Preoteasă. Da, hai să vedem cu ce vine Marea Preoteasă. Ui. Agitație mare, măi, pe la voi pe aici. 3 de monede. E ca și cum tu în trecut vezi și azi debute din nou se repetă. Tu ca și cum în trecut ai încercat să fie bine. Ai încercat să fii împăciuitor, ai încercat să fii, nu știu, Marea Preoteasă ține pe o parte tot de secrete, da? E așa. Menține secretul, nu spune, e la fel, nu pe aceeași undă, însă este la fel de introvertită, să zicem așa, nici asta nu dă din casă, nici asta nu dă din casă. Introversiunea a existat în tine în ultimii, nu știu, poate ani, tu știi, n-am de unde să știu, și ca și cum pentru binele tuturor, da, prefer să tac, prefer să mențin secretul aici, să nu știe nici vântul și nici pământul ce zace în interiorul meu, da? Și aici ai dat oportunități peste oportunități, aici putem să vorbim despre unii dintre voi care v-ați împăcat, nu neapărat dacă v-ați despărțit, e vorba de dat alte șanse, alte oportunități. Sau ați primit alte oportunități, de ce nu pentru alții dintre voi? Unii dintre voi, atenție, mai e o variantă aici care acum îmi atrage atenția, abia acum îmi atrage atenția. Vorbind despre trecut, îmi atrage atenția. Poate exista varianta pentru alții dintre voi să fiți în luna iulie, nu știu dacă tentați neapărat, dar hai să zicem tentați, dacă vreți, cu 7 de spade. Tentați să vă autosabotați. În ce sens? Probabil că veți lua hotărârea, pentru că vibrația este una de flow, dacă vrei, e una de iubire, să zicem. Tentația este să plecați, să vă mutați, probabil, nu știu, să mergeți în altă țară, habar n-am. Dar poate fi din iubire, atenție, aici e specific pentru o anumită clasă de raci. Dacă tu ai conversații și, nu știu, poate așa, aprinse, excitante, atenție, da? Excitante aici. E ceva ce te incită. Te incită, te tentează. Tu ești om serios aici la casa ta cumva. Nu neapărat că ești căsătorită ca persoană, nu. Om serios, nu știu, om matur, cu capul pe umeri, poate ai 40 și ceva de ani, 48, 49, 50, poate fi, de la 45 în sus aici. Ești om cu capul pe umeri și cineva de la distanță te îmbărligă așa și deja a trezit în tine ceva. A trezit o curiozitate, a trezit o incitare. Mare atenție, pentru că aici vorbim despre un
păcălici. Cineva care te păcălește, îți spune lucruri care tu vrei să le auzi. Mare atenție, da? E ca și cum fii cu capul pe umeri și citește, cumva printre rânduri îmi vine să spun, mesajele acestei persoane, pentru că pare o persoană manipulatoare care îți spune multe lucruri, însă nimic din ceea ce spune e real. Și poate că de-aia aici în subconștient la voi putem să vorbim despre faptul că mintea ta subconștientă îți spune: hei, reacționează, fă ceva, pune limite, pentru că aici e ca și cum o să te lași dus de nas, așa, ca și cum te lași dus de nas la vârsta asta. Mie asta îmi vine acum în cap. Nu știu de ce mi-a ieșit așa, pur și simplu, mesajul. Te lași păcălit de un păcălici sau o păcălice. Da. Aici starea ta în trecut sau energia ta în trecut îmi arată faptul că tu ai încercat să fii așa cumva sigur pe tine și îți ascultai intuiția în trecut și știai cine merită sau nu să fie lângă tine. Însă aici e vorba despre, ok, stai puțin, că nu mai ești în energie intuitivă, în momentul de față ești într-o energie de, ar trebui să fii într-o energie cu picioarele pe pământ, dar intuiția ta nu știu unde a fugit, pe o parte. Cu toate că aici avem intuiție, dar e ca și cum te-a luat de cap atât de tare povestea acestui păcălici că nu te-a învăluit și ca și cum intuiția ta are vocea foarte, foarte, foarte superficială, da? Și nu o asculți. Atenție, dragii mei, la cei care vă regăsiți în acest context. Pe viitor, următoarele 3 luni de zile, avem regele de bâtă. Hai să vedem ce cu el. Ia uite-l. Uite-l. Diavolul. Și 3 de cope. Nu. Nu vreau. Nu vreau să fac interpretarea asta. Ce pot să spun aici este că această combinație ne arată faptul că există pur și simplu varianta pentru toată lumea aici să se lase tentat să intre într-o aventură, într-un triunghi amoros, indiferent că sunteți într-o relație sau nu. Aici vorbim despre faptul că această situație te face să fii atât de luat de cap, da? Încât te vei trezi în următoarele 3 luni de zile ca fiind implicat te trezești fiind implicat într-un triunghi amoros. Această persoană este foarte șarmantă sau cel puțin are o energie atât de incitantă și de atractivă încât e ca și cum, ți-am zis, te ia de cap rău de tot. Și vei fi atât de luat de cap că abia peste 3 luni de zile probabil vei vedea că te-ai băgat unde nu... Atenție, poate fi exces de încredere pentru unii dintre voi, da? E ca și cum, las, domne, că eu știu, eu sunt persoană cu picioarele pe pământ, nu mă mai păcălește pe mine nimeni, da? Și mă duc așa, nu știu, din România mă duc în, nu știu, Anglia, zic și așa, o țară că m-a chemat unul acolo că are el, nu știu, s-a îndrăgostit lulea de mine și pe mine m-a luat de cap așa. Au fost multe cazuri, dragii mei, da? Multe cazuri au fost de genul ăsta, în care
unul care a avut vorbele la el, a știut să îmbărlige femeile, să le ia de cap și să le facă să se mute, să le facă să, nu știu, le-a luat banii și altele, da, deci aici e o păcăleală, înșelăciune cu P mare, dacă vrei, da? Și vei vedea abia peste 3 luni de zile. De-aia spun, mare grijă, fii în gardă, pune frână, reacționează odată, pentru că pare că ești așa într-o altă bulă. Ești într-o bulă aici. Stați că mă scarpin la genunchi, că mă mănâncă. Da. Acum, pentru ceilalți care am zis că, Doamne, uite, voi sunteți aici realiști, da? Voi încercați să faceți niște planuri și așa mai departe, ce am zis pentru prima variantă. Ce se vede aici este că dacă tu reușești într-un fel sau altul să rămâi pe această poziție cu picioarele pe pământ și să nu te mai lași păcălit, să mai cazi în tentația de a fi a treia roată la căruță și să dai o șansă acestei situații, relații, în cazul în care aici vorbim despre o relație de iubire, fără să mai cazi în tentația de a fi mama răniților și să faci pe plac celuilalt și să te pui și pe tine pe primul loc. Aici vorbim despre încredere în tine și atenție, pentru că poate să fie exces de încredere în tine atât de mare încât să cazi în acea, hai să spunem, atitudine narcisică, da? În care să fie atât de, nu știu, cumva să te venerezi pe tine. Nu e vorba de iubire aici, e vorba de mă venerezi pe mine. Wow, eu cine sunt eu, că am reușit, da, am reușit să fac un, nu știu dacă neapărat miracol, însă aici văd un exces de încredere și un soi de tentație de tiranie. Mai ales dacă nu-ți rezolvi problema asta de implozie, cum am spus pe dinăuntru, da? Poți fi atât de narcisic în ultima perioadă încât să cazi în nevoia de a controla, nevoia de a le arăta celorlalți ca și cum tu ești o inspirație, să fii o inspirație pentru ceilalți prieteni în general, care să rămână cumva captivi de povestea ta, de cum ai reușit tu să ieși. Da, dar e o chestie narcisică, e nevoia ego-ului, da? Să fie alimentat și nu cred că este ok. Cel mai ok ar fi să fii foarte corect față de tine și să faci lucrurile cumva pe pozitiv, să nu cazi în această altă extremă, da? A narcisicului. Hai să vedem provocarea. Da, 3 de spade. Da, na. S-a întors Marea Preoteasă și a sărit 10 de cupe. Dragii mei, provocarea este 3 de spade. Ce înseamnă? Înseamnă suferință. Ești provocat cumva să vindeci, îmi vine să spun, toată suferința și în legătură cu relația ta, cu familia, cu tot clanul, da? Ești provocat să rezolvi, nu ești provocat să mai provoci suferință. Ești provocat să înveți din suferință. Și să înveți cum suferința îți dă niște lecții, da? Pentru că aici cea mai mare Preoteasă are cartea în mână, ea învață. Sau ne învață. Da? Cum suferința sau trădarea sau, nu știu, contează, ne face să învățăm cum să trăim în armonie. Ești provocat să înveți lecția suferinței. Poate unii dintre voi ar trebui să treceți prin ceea ce ați trecut ca să învățați o lecție.
A fost dureroasă, da. Unii dintre voi puteți fi tentați să cădeți în această energie a narcisicului, da. Însă, în momentul în care treci prin energia narcisicului, bineînțeles că vei culege suferință într-un fel sau altul. Narcisismul nu este sănătos, dragii mei, nici pentru noi, nici pentru ceilalți. Și aici vorbim despre, ok, vei mai trece printr-o suferință ca să vezi, să înveți odată că ce trebuie să cauți este uniune sănătoasă, atenție, nu uniune aici de nevoie de a controla, de a poseda și așa mai departe, da. Surpriza, regina de spade. Îmi place regina de spade. 6 de monede și marele preot. Aici vorba despre surpriza este că hai să spunem așa, vei ajunge să rezolvi această problemă pe care o ai. Pentru cei din a doua variantă n-am spus aici, cei cu triunghiul amoros, da, aici provocarea este că vei ajunge să suferi și vei vedea prea târziu că de fapt cealaltă persoană ți ascundea că era căsătorită. Despre asta era vorba la voi, da. Și de aia vorbim aici despre faptul că e atât de șarmantă această persoană încât te duce, îți vei da seama prea târziu că de fapt te-a băgat sau te-a implicat într-un triunghi amoros, ceea ce îți va produce suferință pentru că tu vei fi cea care vei fi cea de-a treia roată la căruță cumva și afli că de fapt chiar dacă ți-a zis că și-a lăsat familia sau nu știu, habar n-am, că nu mai are nicio relație, descoperi că de fapt e minciună. Bun, surpriza este că există fermitate aici din partea ta. E ca și cum, da, ok, vei fi foarte ferm, nu vei înțelege, pentru că de-aia se numește surpriză, nu vei înțelege de unde găsești atâta forță în care să zici, ok, acum văd lucrurile cu claritate, văd că există o relație exterioară, văd că nu e corect, văd că nu există reciprocitate, atunci eu ce am de câștigat? Nimic. Și atunci mă pun fermă, da? Sunt fermă și zic, așa ceva mie nu-mi trebuie. Dacă nu există compromis, nu există reciprocitate, seriozitate, corectitudine, nu-mi trebuie cumva. Cam asta e ideea. Da. Iar pentru cei din prima variantă, aici vorbim despre rezolvarea problemelor din relația voastră, din familia voastră. Această nouă șansă pe care vrei să o dai, după cum am spus, atenție să nu cazi în acea extremă a narcisicului. Și dorința, pentru că aici avem, da, partenerii spirituali, dorința că dacă voi fi provocat prin suferință și lecția pe care trebuie să o învăț prin suferință este că familia este, nu știu, importantă și că trebuie să învățăm să trăim în armonie, pentru că despre asta vorbeam, aici e ca și cum lecție învățată. Surpriza este că lecția se va implementa bine, o vei învăța și vei deveni, într-un fel sau altul, 100% compromis, fără să te mai minți cu nimic, fără să mai faci implozie. Aici va fi totul real, în compromis, în reciprocitate și în echilibru, dacă vrei. Concluzia. 4 de monede. Hai să vedem. 4 de spade. La voi cu 4, 4, 4, 7, 7, 7. Da, nu mai am un 4, am doar 2 de 4, dar nu contează. Bun. Concluzia, pentru cei din prima variantă, cei care aici veți ajunge să vă echilibrați relația și să o luați cumva de la zero, aici vorbim despre un soi de structură. Numărul 4 în tarot înseamnă structură sau structurare. Ca să construiești din nou o structură trebuie
îmi vine să spun intenția trebuie să fie alta. Intenția este să ne eliberăm de tot ceea ce ne-a consumat, să îndrăznim într-un fel sau altul, să iertăm, să îndrăznim să ieșim din zona de confort, să nu mai facem lucrurile la fel ca în trecut și să îndrăznim să ne ținem sub control mintea care de multe ori ne minte, ne păcălește. Da. Așa că aș spune că este o concluzie de construcție, va fi o construcție lentă, pentru că aici avem un paș de cupe, va fi o iertare lentă probabil, rezultatele se vor vedea în timp. Important este ca intenția să fie să scăpăm de tot ceea ce cândva, nu știu, un comportament, un mod de a fi, faptul că ne consuma foarte tare să menținem ce doream să menținem în viața noastră. În momentul în care renunțăm la toate acele lucruri, atunci începe o nouă bază solidă în viața noastră. Ideea este să învățăm să eliberăm într-un fel, sau intenția. Aici avem intenția. Trebuie să fie să ne dezlipim. Da, nu mi-e așa cuvântul. Să ne dezlipim de anumite lucruri pe care nu le făceam, nu erau bune pentru noi. Aici nu erau bune pentru tine. Pentru cei din a doua variantă cu triunghiul amoros aici, dragii mei, aici eu văd foarte multă, nu știu, într-un fel sau altul, corectitudine și fermitate din partea ta, după cum am spus, ca și cum nu vei accepta să fie a treia roată la căruță. Însă, concluzia mi arată că unii dintre voi veți alege, de fapt, să cioara din mână, da, decât aia de pe gard, care poate e inexistentă. Unii dintre voi, poate, dacă nu aveți alte opțiuni de o altă persoană cu care să începeți o relație, veți accepta. Pentru că e ca și cum, nu e că nu poți să-i dai drumul, e ca și cum e mai bună cioara de mână decât aia de pe gard. Și vei accepta, probabil, nu te vei simți bine cu tine, te anunți în start. Dacă vei rămâne în continuare în acest triunghi amoros, nu te vei simți mândru de tine sau bine cu tine, însă pare că vei accepta situația până când? Păi până când te-ai săturat tu, pentru că aici e ca și cum când vei ajunge tu la extenuare, atunci vei lua altă decizie. Deocamdată te văd că vei accepta această poziție de a fi a treia persoană în această poveste. Foarte interesant. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, că ne vedem data viitoare. Ceau!